Avem și centuri de siguranță, ceea ce ne liniștește. Da, atunci când s-a răsturnat autobuzele, a crezut că a contact la ceva că avea centuri. Cel mai bun loc acolo, e un localnic care stă acolo sus. A stat sus acolo tot timpul în care ne-am făcut deplasarea. Doamne ajută, iată ne ajung și în El Nido. Este aici o agitație de nemaipomenit în autogara unde ne-a lăsat microbuzul. Bine ați venit la cazarea noastră din El Nido. Poftiți în acest apartament grandios și să vă explic de ce e acea găleată acolo în colț. E aici că e o problemă cu apa. A venit nota, este 735, aici e, cred că primul loc în care ne-au adăugat și service charge. Aveam mare nevoie pentru turul de mâine de un ghiozdan din ăsta rezistent la apă și l-am negociat un preț bun, zic eu. Deci 3400 pe kilogram, nu? Mamă. Deci undeva la vreo $100 și a piesa, ceea ce e destul de mult. Deci asta înseamnă să vii să cumperi aici la buza apei. Am decis să facem o mică pauză și am găsit o mega ofertă la Apus. Cât e iubire? Un cocktail, un rom cu cola? Am ieșit un pic pe stradă după happy hour să vedem exact cam care este distracția aici locală. S-a schimbat cu totul stațiunea. Da, s-a schimbat total. Mă, ia uitați cine a tras pe aerul câștigător. Ia uite ce ai găsit aici. Deci este un calamar întreg. Chiar mi-a plăcut, sincer. E unul dintre cele mai accesibile localuri de aici din zonă. Da, hai sunt. Yes. You keep the ticket? Yes, ma'am. Ok. Bună dimineața cu maximă energie de aici din Port Barton. După cum știți din episodul anterior, urmează să mergem acum în El Nido. Mamă, ce mișto sună El Nido. El Nido. Și după cum prea bine vedeți, se fac pregătirile, este tot într-o maximă energie acum la momentul în care urmează să plecăm. Aceasta este mașina cu care noi vom merge. Doamne ajută să fie un șofer bun. Și uitați și energie, este la ora 7:30 dimineața. Deci toată lumea pe maximă voieșie, inclusiv tu sper că ești pe maximă voieșie. Și s-au făcut urme de la ghiozdan, sărăcuța de tine. Trebuie să-ți iau așa niște protecții. Viața de backpacker. Exact, viața de backpacker. No problem. Thank you. Salamat două. Cam mic spațiu pe aici, dar nu avem ce face, asta e, ne? Se pare ok că Da? poți să pui ghiozdanul aici. Ok, Nu trebuie să ții la picioare. Ok, avem și centuri de siguranță, ceea ce ne liniștește. Da, atunci când s-a răsturnat autobuzele, a crezut că a contact la ceva că avea centuri. Oricum nimeni n-a fost rănit, adică au fost toți răniți, dar nimeni n-a fost rănit grav. Doamne ajută, deci vedeți, cam așa se întâmplă și acolo și aici. Cam asta este... Nu, dar ce frig era, noi în dubă. Da. Also der ist genauso voll wie unsere hier. Principii de sardele. Salteluțe. Sateluțe în... Ne-am luat lucrurile cele mai bune, deci trebuie să veniți mereu cu nimic, ca să vă puneți aici în față, dar nu în față de tot la șofer, că acolo, dacă sunteți înalți, nu prea aveți voie. Nu prea e combo. Chiar e bine aici. Și acum suntem doar 3 aici în față. Data trecută am fost 4, deci... E bine? Sperăm poate să fi. fie drumul. M-am uitat și pare că e tot cu serpentina. Doamne ajută. Nu o să pot să filmez în față. Ține pomnii. Da, nu se vede nimic în față. Noi cine ne-am pus aici să vedem drumul. Cel mai bun loc acolo, e un localnic care stă acolo sus pe portbagaj, practic pe bagaje. Acum l-am remarcat că el a stat sus acolo tot timpul în care ne-am făcut deplasarea. Hai că s-a lăsat cu o mică pauză să ne dezmorțim. Colegul nostru e cu noi. N-a renunțat la locul lui. Da. El este băiatul care stă acolo sus pe bagaje. Și aici, hai să vedem ce... Mâncare. Nu vrei mâncare? De aici. Ia uite ce bine arată. Un mic dejunul campionilor. Ia uite ce au un fel de gogoși. Bine, asta clar n-arată prea bine, trebuie să recunoaștem. Pisici care dau din mâini. Uite, avocado. Ce vrei au. Deci ăsta este locul unde se face o mică oprire pe drum. Rezistăm destul de bine, zic eu, nu? Suntem ok? Șoferul conduce bine, conduce precaut, ceea ce ne bucură și ne dă încredere că suntem pe drumul cel bun, ca să mă exprim așa. Noroc că e băiatul ăla deasupra, cred că de-aia conduce așa încet, ca să nu-l doboare. Să nu-l doboare, nu? Să nu-l piardă pe micuțul de deasupra. Doamne ajută, iată ne ajung și în El Nido. Este aici o agitație de nemaipomenit în autogara unde ne-a lăsat microbuzul. Am ajuns, ne luăm și noi bagajele și vă arătăm imediat cazarea, mâncarea,
stațiunea și toate cele. Cum ești iubito? Cum ți s-a părut drumul? Am dormit. Ai dormit. Deci a fost per total ok, nu? Super. Am ajuns la cazare și din păcate camera încă nu este gata, ceea ce n-a fost cea mai bună veste, însă ne putem bucura de prezența Matildei, o cățelușă care, ia uitați-o cum dă din... S-a pus deja la mângâiere. Matilda, din cum arată așa, nu este un doberman, ci este un pincher. Și... Da, un sausage dog, ceva lung și simpatic. Ia uitați-o. Matilda, tu ce faci aici? Păzești sau dai din coadă, nu? Simpatică foc. Deci o să mergem un pic prin oraș să mai explorăm până va fi camera gata. Cazarea e destul, pe cea mai mare căldură, cazarea e destul de basic, așa, după cum se poate veni, dar na, trebuie să avem atenție pe aici și la buget, dar și la cazări, că ce să facem, asta e situația. Ce găsim și noi să se încadreze în buget. Am pornit înspre oraș. Stăm la vreo câteva minute de stațiunea principală. Deși și pe aici sunt multe cazări, restaurante, magazine, dar distracția e acolo unde ne îndreptăm acum. Doar că uitați ce frumoasă este stânca asta. Am vrut să vă prezint. Cred că după ce trecem de stâncă, o să fie poate plaja, nu știu. Suntem și noi curioși. Aveam mare nevoie pentru turul de mâine de un ghiozdan din ăsta rezistent la apă și am făcut achiziția. Stai să vi-l prezint. L-am luat de 20 de litri ca să ne intre și drona și l-am negociat un preț bun, zic eu, că noi ne gândeam că în Port Barton, pentru că e mai puțin turistic, ar trebui să fie preț mai bun și era cât pe ce să cumpărăm de acolo și ne-l dădeau la 500. Bine, nu negociaserăm, dar nu cred că luam la mai puțin de 450-400. Și acum am negociat de la 400 prețul de strigare aici, am negociat la 350. Bine, domnul ăsta ne ceruse 450, dar cei din spate ne ceruseră 400 și ne-am permis să negociem. Deci e bine. Deci cred că acum intrăm în partea asta turistică a El Nido-ului. Ups! Da, cam greu cu trotuarul. A găsit Iasmin un loc unde poți să iei micul dejun. E într-o zonă foarte drăguță, așa, în care stăm toți la mici măsuțe și ne bucurăm în primul și în primul de umbră și de răcoare și de aer condiționat, sigur că da. Eu zic că sunt la interogatoriu cu lumina asta pe mine. Vedem imediat ce găsim de mâncat, dar în orice caz este fix ceea ce aveam nevoie după drum. Inclusiv avem și prize aici, ce să mai... Suntem fericiți. Jocuri, tot ce trebuie. Stăm un pic să ne adunăm. A venit mâncarea, arată super bine. Bine, la cât de foame mie am impresia că porția asta e mult prea mică, dar, mă rog, așa e tot timpul prima impresie. Astea sunt două Benedict cu șuncă și niște salată, iar Alex are niște waffle și dulci sărate care și bacon, dar și gem cu unt. Deci poate să facă două așa și sirop de arțar. Da, poftă bună! Vă spunem la final care e gustul, verdictul și prețul. A venit nota, este 735, aici e, cred că primul loc în care ne-au adăugat și service charge, de obicei e opțional și ei nu se așteaptă nici măcar la 10% neapărat. De obicei dai 20-30 de pesos și oamenii sunt foarte mulțumiți. Aici ne-au pus, iar stați mai verificată că ne-au pus aici. Au pus doar 5%. Da, deci din punctul ăsta de vedere foarte ok în Filipine, adică nu au așteptări de nu știu ce bacșiș, e de bun simț să lași, dacă nu, uite, vine cu 5%. Mâncarea a fost bună, până la urmă chiar ne-am umflat, adică deși inițial am zis că ne era super foame, a ajuns, a fost suficient. Mai ales ouăle mi-au plăcut, dar și waffles-urile erau super pufoase.
Da, mi-a plăcut foarte mult waffles-urile acelea cu coase. Mi-a plăcut enorm. Și bacon-ul a fost bacon, bun. da. Bacon-ul, da, deci all in all bine, dar 60 de lei nota, adică puțin mai scump decât în alte locuri. Știam că El Nido e o stațiune foarte populară, ne așteptam ca prețurile să fie mai mari, totuși e accesibil, zic eu. Scrieți-ne și voi în comentarii cum vi se pare. Arată frumos, nu? Da, da. De aici pleacă tururile. Văd că sunt oameni și aici în apă, dar în mod normal nu e cea mai populară plajă. Dar în partea aia sunt oameni, dar oricum culoarea chiar e super frumoasă. Și din nou ne-am nimerit la începuturile stațiunilor, ca să zicem așa. Șantierul e în plină desfășurare, adică sunt aici buldozere, e spart drumul. V-am zis, ne-am nimerit acum când se construiește practic tot ceea ce ține de infrastructura stațiunilor din Filipine, unde vedeți că peste tot e pe bază de nisip pe jos, pietriș. Probabil că dacă ajungeți aici peste un an, doi, lucrurile vor arăta un pic altfel față de ceea ce se vede acum în vlogurile noastre. Și asta cred eu că e de bine cumva, adică lucrurile se mișcă. Nu în cel mai organizat mod, asta e clar. E dezastru ce e pe aici, uite. Sunt țevile pe jos, dacă vii seara aici și ai băut și vreo două beri din alea Red Horse, stai prăpădit. S-au spart aici seava de apă, deci se lucrează pe genunchi, dar se lucrează, asta e cert. Bine ați venit la cazarea noastră din El Nido. Poftiți? În acest apartament grandios. Glumesc, e o cameră cu paturi twin. Așa am găsit atunci când am rezervat, dar în general camerele astea cu pat twin sunt puțin mai mari. Deci e un avantaj totuși. Avem aer condiționat, face un zgomot care nu cred că se aude, dar mă rog, e ceva destul de rău. Ai spațiu pentru încălțăminte și bagaje și aici o grămadă de aer spațiu pentru bagaje, ceea ce e foarte ok. E un aer din ăsta din ăla, de pui în perete, de exterior și de aia. Nu știu, pare că e un acvariu în interiorul lui. Uite, aici se vede așa puțin în stâncă. E drăguț. Ah, ok, da. Așa, bine, nu e cine știe ce privește. Hai să vedeți și baia. Deci, să vă explic de ce e acea găleată acolo în colț. Din ce înțeleg, scrie aici că e o problemă cu apa și ba nu curge, ba nu e caldă, nu știu, diverse chestii. Și atunci, probabil, când îți faci duș, ori să curgă în găleata aia și să o refolosești. Sau să tragi apa cu ea. Ce am mai văzut că se practică. Așa, nu avem mic dejun, suntem la vreo câteva minute de oraș și plătim aici pe noapte $29. Puțin mult. E cam mult, dar problema aici este că infrastructura, am văzut că e praf peste tot, adică... Probabil că erau și alte cazări, poate nu cu mult mai scumpe, dar v-am zis noi, pentru că stăm pe termen lung, ne uităm la bani și asta e ceea ce am găsit. Mi se pare ok totuși, bine că am găsit ceva sub $30, adică sub 150 de lei pe noapte, până la urmă într-o stațiune super turistică e un preț ok. Am fost și noi de ne-am odihnit puțin, s-a lăsat și căldura, timp în care au apărut pe aici tot felul de comercianți, inclusiv acesta mi se pare cel mai tare. A terminat excavatorul programul, s-a pus direct pe țeava de trafic, stânga-dreapta trec oamenii, ele acolo, a apărut și mangoul, iar aici înspre plajă, înspre locul în care vom veni și noi mâine, pentru că mergem în mare tur, mare treabă ce o să se întâmple mâine, fiți pe fază că urmează vlog fenomenal. Ia uitați pe băieți, au venit aici cu fructele de mare,
Acolo se gătesc. Iar aici, dita mai homari. Ia uitați și pe ăsta, este tata homarilor. Ăsta este cel mai mare. How much per kilo? How much? How much? Plus 3,500. 3,500 the whole piece? 1 kilo. Deci 3.400 pe kilogram, nu? Mamă, dar uite de... I think one lobster, sir, with the price. Wow, de uite cât de mare. Ai mai văzut atât de mare? Eu n-am mai văzut așa ceva. Be careful not to jump. Let us know how much it... 1,445 for one. 1,400. 4,000. One Deci kilo. asta cât înseamnă? This one, It's big one. 3,800. Deci I ăștia will sunt give you 3.000. discount this. Aha, discount dacă luăm din ăsta mare. Dar tu n-ai ce să mănânci, că eu sunt alergic. Dar mă uitam la asta cât de, uite, săracul vrea să iasă. Dar oricum am vrut să vă arătăm prețul aici și ce creaturi frumoase sunt. Uitați-vă totuși la ei. Deci undeva la vreo $100 și a piesa, ceea ce e destul de mult, simți. E foarte mult. De $200 pe un... Da, mai mult de 20 de dolari nu dăm, în general, și ia uitați și scoicile acestea. Deci asta înseamnă să vii să cumperi aici la buza apei, să zicem așa. Noi de obicei vom căuta, dar bine, nu e seara în care vrem să mâncăm neapărat homar, dar dacă mergem și căutăm mai încolo, vedeți că se poate vizita zona aceea, sau mai încolo, este foarte probabil să găsim prețuri mai bune. Haideți să vedem dacă o să ne iasă și provocarea de a putea găsi prețuri decente, să putem mânca și noi la malul apei și să ne putem bucura de acest peisaj absolut incredibil de frumos. Uite cum se lasă acum, da? Comparam acum puțin prețurile cu ce era, de exemplu, în Thailanda. Bine, eu sunt foarte convins că e aici, că e stațiune și... Cred că și în Filipine, în alte lucruri sunt mai ieftine Da. prețurile. Deci foarte sus, v-am zis, dacă veniți exact aici la intrare, prețurile sunt mari. Noi dădeam undeva la un 20-30 de dolari pe o piesă mai mică, într-adevăr. Măcar în America Centrală nu ai fi dat atâta. Da. Mai mult de $25 nu ai fi dat. Da, exact. Și cam acestea sunt barurile pe care le putem vedea aici pe malul apei. Barul unde Aici poți să ne vii. întâlnim noi mâine la expediție, fix Da? aici. Deci aici venim mâine, fiți pe fază, v-am spus că urmează un vlog cu o expediție. Mi-a pregătit Iasmin, eu nici nu prea știu programul foarte bine pentru că am vrut să mă las surprins, dar v-am zis, n-aveți cum să ratați următorul vlog, pentru că va fi cu mers pe barcă, cu expediții, cu locurile alea superbe, cu ce să mai, o să fie top of the top, vă asigur de treaba asta, o să facem tot posibilul să surprindem expediția în cele mai bune cadre pe care le vom putea face. De ce mișto e și barul ăsta de aici? Vezi, întortocheat așa? Și cu belul în braț, tigăriceau. Mamă, dar care o fi istoria acestei case? Uite-te un pic la. Zici că e cazinoul din Mamaia. Exact, ce bine ai zis, o zici și cazinoul din Mamaia în varianta... Face aici, Nu? o locație, o terasă, nu știu, da. Are ceva Are istorie potențial. treaba, da, are. Dar nu știm care e situația. Poate când veniți aici pe urmele noastre o să găsiți cine știe ce altceva. Poate cumpărăm noi. Da, Să ne cumpărăm găsiți noi. pe noi, poate. Exact, punem mână de la mână și facem aici finanțarea din partea comunității Un An cu Ghiozdan. Vă chemăm aici la retreat-uri. Noi suntem de bază aici și voi veniți. Altă terasă fix lângă. Deci e foarte mișto plaja. V-am spus, un pic îngustă și comercială, dar e ok. Dar o compar vrând nevând cu ceea ce era în Port Barton, unde era mult mai mișto. Era așa mai intim. Deci ne bucurăm totuși că ne-am oprit și acolo. Uite aici. Aici, în capătul plajei, e așa o dezvoltare. Totul arată cumva mult mai altfel decât ceea ce am văzut până acum în stilul local.
Și aici se ajunge pe curbă, unde deja cred că nu mai avem cum să mergem ca pietoni, dar vai, este foarte mare plaja. Uitați-vă cât de extinsă este. Și uite, omul ăsta se uită la o stea de mare care cred eu că din păcate a cam murit. Nu știu dacă se vede acolo, o stea de mare. Dar cred că e moartă deja. Nu știu, hai că putem să vedem dacă putem să o ridicăm sau ceva. Dar ar trebui să fie roz pe spate. Like this. Ok. Să vedem dacă am salvat sau nu vreo stea de mare. Acum vedem care e treaba. O ducem în apă. Vedem care e treaba. Dacă își revine, că sărucuța nu prea trebuie să stea în afara apei, dar asta cam mult în afara apei, dar cine știe, dacă o avea zile, o mai trăi. Cretă multă. Dar vezi că se rotește așa? N-am mai văzut până acum. E un joc de ca un fel de biliard, dar uite, trebuie să bagi în găuri, dar rotezi și masa, vezi, ca să nu te sucești prea mult. Hello. What's the name of this game? Pool? But I know different pool. Different pool. No ball. No balls, yeah. No ball. Da, deci uite, o reinvenție de biliard. Foarte tare, vezi? Și pe masa aia tot acolo. Am mai mers puțin și chiar după colț am găsit această plajă superbă, micuță așa, intimă. Exact, deci încolo se vede golful de unde am venit noi, dar aici e plăcut că mai ajunge o urmă de lumină. Se vede și apusul. Și se vede și apusul și chiar arată foarte, foarte drăguț zona aceasta în care am ajuns. Cred că asta este aici e ultima oprire înainte de a merge drumul pe uscat, dar chiar e mișto, foarte tare arată. Am decis să facem o mică pauză și am găsit o mega ofertă la Apus. Cât e, iubire? Un cocktail, un rom cu cola? 6 lei. Mamă, 6 lei pe bucată. Și fix în primul rând la plajă. Exact. Ceea ce ne place. N-am ce să mai cerem mai mult decât. Da, chiar e mișto, sincer. Nu e nici prea comercial, e puțină lume, muzica e bună, lumina e perfectă. Vibe de vacanță. La recomandarea medicului am decis să ne mutăm un pic mai în față, să putem să vedem și noi mai bine. La recomandarea Iasminei, deci. Da, ce să... Da, gata, am prins locul ăla de acolo. Nu are sens să mai povestim, că se vede. S-a dat drumul și la lumini. Veniți aici că e superb. Doamne, Doamne, Doamne. Am ieșit un pic pe stradă după happy hour să vedem exact cam care este distracția aici locală. Deci s-a schimbat cu totul stațiunea. Da, s-a schimbat total. Loc. Nu pot să înțeleg. Și da, sunt o grămadă de baruri, de restaurante. Oameni, și da, totul e super vibrant. Nu prea îți vine să te duci acasă, dar în condițiile în care noi plecăm mâine de dimineață, cam trebuie, și mergem după aceea să și mâncăm ceva. Mă, ia uitați cine a tras pe aerul câștigător. Cine? Tu! Ia uite ce ai găsit aici, deci este un calamar întreg. Ai, ce bine arată. Vin cu chestii, da. Iar la mine este pork belly, adică un fel de burtă de porc, da. Și ceea ce se întâmplă să arată chiar foarte, foarte bun. Deci poftă bună, iubire. Oameni buni și frumos, s-a mâncat extraordinar de bine aici, a fost undeva la 60 de lei nota. Cum ți-a plăcut? Chiar mi-a plăcut, sincer. E unul dintre cele mai accesibile localuri de aici din zonă. Dar 60 de lei pentru două persoane cu două feluri mari de mâncare, printre care unul cu seafood, bere și apă, mi se pare super ok. Pe Main Street, adică, nu știu. Spuneți-ne și voi. Da, chiar a fost un ospăț. Lăsați-ne un comentariu cum vi s-a părut masa de aici și prețul pe care l-am plătit. Eu mă gândesc comparativ cu România. Și în România, dacă aș fi mâncat un calamar umplut, probabil că aș fi plătit 60 de lei doar pe calamarul ăla uriaș umplut.
să mai bei și o bere, să mai mănânci o burtă de porc, 2 bucăți mari și apă, eu zic că a fost bonus, știi? Da, chiar a fost foarte bine. Restul mereu îți este adus aici până la ultimul bănuț, să zicem așa, ceea ce mi se pare foarte tare. Cert este că noi acum o să plătim aici și o să ne retragem, pentru că mâine, după cum am spus, urmează un tur foarte, foarte tare. Așa că dacă n-ați făcut-o deja, lăsați-ne și nouă un subscribe, pentru că o să vreți să vedeți ce urmează în continuare aici pe canal. Un like ne ajută din suflet dacă îl lăsați și un comentariu în care să ne spuneți cum vi s-a părut experiența de astăzi, cum vi se par prețurile de aici și de ce nu orice fel de gânduri pe care le aveți. Vă pupăm cu drag, ne vedem aici cu următoarea experiență în următorul vlog. Mai bine, ceau, ceau!